Salutare prieteni, eu sunt Nicu și azi în episod o să ne facem skin-ul nostru în Minecraft care o să fie, păi nu vreau să-l avem pe Steve, să avem skin-ul nostru. Păi haide să trecem la treabă. Păi ne dă skin-ul de Steve. Eu înainte știu că l-am făcut așa vreau negru. Tot la cred că am făcut negru. Stați. Așa. Da, deci picioarele. Păi, trecem la față. O să venim aici să luăm stați un pic la skin-uri de Alex. Haideți să-mi dai un skin la nume reală. Păi nu vreau pe asta. Oh, știți, skin de Moș Crăciun. Păi da, vreți să avem skin de Moș Crăciun sau nu? Păi, m-am gândit de ceva. Aici, tot roșul ăsta o să-l acoperim cu negru. Da. Să luăm radiera. Da, să dăm așa. Să luăm culoarea asta și o să pasăm pe creon. Și o să fim atenți la colorare. Păi să facem, cred că o să facem chelner. Așa. Dar barba aia nu o vreau. Dar vreau așa. Eu dat să luăm alb. Dați așa. Nu. Asta și punem aici. Păi nu știu ce culoare. Nu, nu are. Și nu luăm și să desenăm aici. Ai.
Stați un pic. Păi da, ce asta până ce o să fie așa? O să luăm un pic de aici. Așa o să fie cam așa. Și pantalonii o să fie strop din negru și tot. Păi în spate o să arate păi hai să facem până ce să facem așa tot aici. Stați un pic. Întâi culoarea asta. Aici. Păi până ce o să fie, facem hainele. Spate să fie parcă are o gâță de asta, știți? De Moș Crăciun facem un chelner. Să facem un tip. Păi o să ne mai modificăm skin-ul cu timpul. Venim aici, luăm un strop de verde, de negru și facem și centura. Așa. Ducem la spate. Da, cred că rămâne să luăm doar culoare neagră și pe așa. Cred că să-i facem părul cu cafeniu sau facem blond. Facem părul de cafeniu ăsta. Nu, stați. Așa. Oh, Doamne.
facem așa. Astea sunt picioarele, mâinile. Asta ce e? Păi așa lăsăm. O să ne ocupăm de cap. Luăm așa un bej. Și colorăm fața. Dar lăsăm doar așa. Da, nu alb. Da, vreau alb de ăla. Știi de unde putem să avem alb curat? Așa. Eu alb de ăla. Să facem așa. Păi da, părul e de o culoare de asta, să fie așa cum e la mine, că la mine să fie așa, păi mai mic și mai mic. O să fie așa părul, cred că. Pe spate să facem, cred că facem de două linii. Cred că așa o să fie părul. Pe spate tot așa să facem. Păi, haideți. Spatele să fie... Dați întâi facem părul. După aia luăm culoarea asta. Venim aici, colorăm tot capul. Păi cred că nu s-a primit urât. Am salvat. Așa. Salvăm în... Mai salvăm încă o dată. Sau stați. Nu știu. Păi ne ducem în... Nu, dați intrăm de dată în Minecraft. Să intrăm de dată în Minecraft. Păi, venim aici. Nu, și la skin. Să vedem. Nu cred. Da. Păi nu l-am făcut complet. Aici nu l-am făcut. Părțile astea. Da, cum că venim. Așa. Nu. Așa. Oh. Da, o să facem frumos așa. Păi să luăm bejul. Că asta am ședem. Păi mai așa să venim aici. Facem aici, facem așa, facem așa, facem așa. Ui, facem așa și așa.
Mai venim și în partea asta. Nu se aminte că și aici n-am făcut în partea asta. Și facem. Iată skin-ul nostru. Așa. Așa. Și așa. Păi, skin-ul nostru este ăsta. Uitați-vă în toate părțile, este colorat. Chiar și aici. Păi acum dacă o să intrăm în Minecraft, o să avem skin-ul ăsta, dacă vreți să ne punem și pe din galerii, care asta. Ne punem pe ăsta, pe Alex, venim în opțiuni, scriem un mic, da, cu nic. Păi da, dragi prieteni, pentru azi a fost de ajuns și o să ne vedem în episodul viitor.